ce spui da, când de fapt ai vrea să spui nu? Ce poți tu să faci? Ți-e teamă că nu mai ești iubit? Dacă spui nu? Ei bine, într-una din cărțile sale, Allen Cohen povestea așa. La unul dintre seminariile mele, unul dintre participanți mărturisea. Mi-era teamă să spun nu, ca să nu-mi pierd prietenii. Dar voi știți ce s-a întâmplat? De fapt, am rămas fără prieteni. Pentru că aceștia nu mai știau cine sunt eu cu adevărat, cine sunt eu în realitate. Așadar, sinceritatea stă la baza tuturor relațiilor puternice și de lungă durată. Și ai mai mult de câștigat, spunând adevărul, decât dacă spui ceea ce vor ceilalți să audă. Pentru că prietenii și partenerii de afaceri își vor da seama imediat că ești nesigur și că nu e stăpân pe situație și la un moment dat se vor întreba. Cum aș putea eu să accept daul tău atâta timp cât nu ți-am auzit niciodată nuul? Pe bună dreptate. Dacă faci orice pentru a câștiga admirație și credință, vei pierde ceea ce îți dorești tu cu adevărat, și anume credibilitate, pasiune și bucuria de a trăi. Când spui nu unei cereri care nu corespunde intențiilor tale, de fapt spui da unui lucru pe care ți-l dorești și pe care poți să-l obții mult mai ușor în felul acesta. Iar oamenii integri te vor respecta astfel mult mai mult, rămânând fidel concepțiilor tale, iar cu cei care te critică și care te resping pentru că ești tu însuți, probabil că nici nu vei mai dori să ai de-a face, nici nu te va mai interesa persoana lor. Și, sincer, în felul acesta vei afla și care sunt adevărații prieteni și este preferabil să ai puțini prieteni, dar buni, care te acceptă pentru ceea ce ești tu cu adevărat și așa cum ești tu, decât să ai mulți prieteni care te caută doar pentru că dansezi după cum îți cântă ei. Și, mai presus decât aprecierea oamenilor, este aprecierea de sine. Iar dacă tu te culci seara împăcat și cu conștiința împăcată, succesul va veni inevitabil și vei fi fericit forever.